facem scenerii. Yo! Yo! Sunteți pregătiți? Astăzi facem urban downhill cu Denis și cu domnul Rari și Tori. Și urban downhill. BDD este pe trasee. Ne dăm pe Bididia. Ne dăm pe Bididia. Ne dăm pe Bididia cu domnul Denis și cu domnul Iftode. Salută vlogul! El e proprietarul. Da, el e proprietarul. La Radon, da. Radonul nou al lui Iftode. La Radon. Avem aici un IT. Un IT aproape meu. Avem aici un IT. Da, un IT avem aici. Un Radon și un Rock Rider. Da, așa că uitați priveliștea asta cu domnul Denis. Ăla de 2 minute. Merge, mă. 5 minute. Și acum? Hai că vă lăsăm cu vlogul, cu coborârile alea frumoase. Hai că am urcat și noi o leacă mai sus. La niște trasee să ne dăm. Și ăsta, mă. Bă, să dau cărămida asta? Care? Da, dacă poți. Perfect. Și bagă puțin pământ pe acolo. Le mai dai cu piciorul să nu fie gol. Dar poți să dai rolul. De jos pare că nu poți. Bine, am poți, dar cred că mai bine trage că... Din viteză să vede aici și tu te referi să tragi o leacă? Pe asta vreau să fac, valea părea mult mai lungă înainte. Da. Gen, să terminăm cam pe acolo. Dar faza e că pe video nu se vede așa mare cum văd ei acum. Dar în realitate e foarte mare. 60 de grade, 60-70 de grade aici. Dar am prins viteză și nu pare cum să te oprești că se blochează cauciucul. Nu de sus de tot de aici, după la jumătate. Păi da, nu de sus de tot. Păi îți dai seama. Haide. Noroc care, unde mă căc și eu? Bă, suntem în natură, n-ai treabă. Da. Da, mă, da, ce frumos e afară. Natura a reînviat. Domnul Soare a ieșit și el din norișori. Parcă simt că trăiesc. Asta da vreme bună. Floricele pe câmpii, vorba aia. Da, mă, da, vă transmit multă energie pozitivă. Și o zi bună în continuare. Revenim. Hai! Acum e rândul meu să dau și o rampa. Mamă, ce mișto a fost! Băi, lu. Bă, ce mișto a fost! Da, nici eu! Acum pornim spre ghepul de sus. Bă!
Ce? Și l-au făcut, mă. Nu vezi cum arată? S-a spart o leacă. La plouă și de asta. Dar se vede că a mai fost cineva recent. Uite. Da, îți turmele de șoabă. Bla, bla, bla. Mamă, vai ce frumos se duce asta în aer. A, tu primești? Da. Bă, dar tu știi ce frumos se duce asta în aer la viteză? No, mai dau o dată. Mai dăm o dublă acum. Ce mișto se duce radonul! Acum plecăm și noi de la ghep, mai mergem la un ghep de piatră micuț. Sper să mai fie lumină și da, ne vedem de acolo. Ce mișto s-a simțit. Mamă, dar mișto se simte cu radonul. Foarte mișto. Mă, veri, mai avei puțin și te dai chis. Ce, știu? Mă, veri, deci fii atent, îl dai, fac ochii așa mari. Hai. Hai, dați, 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 dați. Vai, câte crengi erau! Câte crengi erau acolo! Mi-a fugit fața de vreo 2-3 ori. Eu n-am avut treabă. Da, cam atât a fost la Bididia. A fost foarte fain cu radonul, mai ales pe căldură. Și acum mergem la monument să ne vedem cu Alex și Mateiu. Revenim de acolo. A, uite prietenii noștri. Bă, iar! Bă, mai mult s-a speriat chinelul de Wacky. Dar nu mai... Săracul Wacky. Numai câini l-au alergat azi. Asta e de treabă. Ia uite! Dă-că vine!
Bună seara! Mamă, cameraman profesionist aici. Cameraman profesionist. A venit și rândul meu acum să dau transferul cu GoPro. La dubla a doua, acum să vedem dacă se bagă căpulă. Da, da, te bă de acolo! Da, mă, bine. Iar am uitat să fac outro la videoclip.